Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Halil Ibrahim a cucerit din nou inimile urmăritorilor săi, de data aceasta cu un gest care i-a lăsat pe toți fără cuvinte. Într-o după-amiază liniștită de primăvară, când nimeni nu se aștepta la asta, actorul a decis să o surprindă pe Slatirkoglu cu un cadou pe cât de delicat, pe atât de semnificativ. Relația dintre cei doi, mereu înconjurată de zvonuri, a devenit și mai misterioasă și fermecătoare după acest gest neașteptat. Rețelele de socializare au erupt cu teorii și oftate, în timp ce fanii încercau să ghicească detaliile din spatele prezentării. Singurul lucru cert este că Halil Ibrahim a reușit, încă o dată, să facă lumea să vorbească despre el și Slatirkoglu. Totul a început cu o cutie albă înfășurată cu o panglică de culoarea lavandei, care a ajuns discret în cabina de probă a lui Slatirkoglu în timpul unei pauze de filmări. Nimeni nu știa de unde provine, dar fundița a fost făcută cu atâta grijă încât a fost imediat clar că nu era un cadou oarecare. Văzând-o, Slatirkoglu a zâmbit timid, ca și cum ar fi știut exact cine se ascunde în spatele amănuntului. Colegii ei de platou au schimbat priviri subînțelese în timp ce ea desfacea fundița cu mâini tremurânde și curioase. Atmosfera era plină de o tensiune dulce, tăcută, ca și cum timpul s-ar fi oprit pentru o clipă. În interiorul cutiei, așezate cu grijă pe un pat de petale de trandafiri uscate, se aflau mai multe obiecte selectate cu evidentă grijă. Unul dintre ele era un pandantiv antic cu cheie, însoțit de un bilet scris de mână pe care scria: "Unele uși se deschid doar cu inima potrivită." Scrisul elegant, ușor înclinat, era inconfundabil pentru cei care îl cunoșteau pe Halil Ibrahim. Slatirkoglu s-a holbat la bilet câteva secunde, cu ochii sticloși și o expresie într-un amestec de surpriză, tandrețe și o notă de nostalgie. Nimeni nu a îndrăznit să întrerupă acel moment de emoție intimă. Pe lângă pandantiv, se afla un mic caiet din piele cu inițiala gravată în aur, al cărui interior conținea fragmente de poezii scrise de mână. Unele erau versuri ale unor autori turci clasici, altele erau versuri scrise vizibil de Halil Ibrahim însuși. Cel mai emoționant a spus: "Nu ești soarele, dar îmi iluminezi lumea ca și cum ai fi." Sensibilitatea cu care a fost realizat cadoul vorbea despre o afecțiune profundă, care părea să crească departe de camerele de filmat și de lumina reflectoarelor. A fost o afirmație tăcută, dar încărcată de semnificație, pe care doar cei care au iubit în tăcere o pot înțelege. Vizibil emoționată, Slatirkoglu a închis încet cutia și a strâns-o la piept. Nu a spus nimic mult timp, ca și cum ar fi avut nevoie să proceseze emoția cu calm. Apoi, în șoaptă, i-a mulțumit persoanei pe care o știa deja autorul gestului. Speculațiile au început rapid să circule în rândul echipei de producție. A fost un gest romantic, un semn de prietenie profundă sau un amestec al ambelor? Singurul lucru clar era că Halil Ibrahim atinsese o coardă sensibilă din inima lui Slatirkoglu. Și odată cu aceasta, aprinsese o scânteie care nu putea fi ignorată. În acea noapte, Slatirkoglu a distribuit pe rețelele sale de socializare o fotografie a caietului, în care apărea doar un colț al uneia dintre poezii. Fără a eticheta pe nimeni, ea a scris ca o descriere: "Există gesturi care vorbesc mai mult decât 1000 de cuvinte." Urmăritorii săi au făcut imediat legătura, iar numele lui Halil Ibrahim a devenit popular în câteva minute. Reacțiile nu au întârziat să apară. Emoji cu inimioare, mesaje de speranță și mii de teorii despre natura relației ei cu actorul. Publicul nu avea nevoie de confirmări oficiale. Pentru ei, limbajul inimii vorbise deja. Halil Ibrahim, la rândul său, a rămas tăcut în fața zarvei din presă. Nici o declarație, nici o reacție publică.
doar o poveste trecătoare din relatarea sa, care prezintă un apus de soare cu un cântec instrumental melancolic în fundal. Stilul său rezervat contrasta cu intensitatea gestului, ceea ce îl făcea și mai fermecător. Fanii au interpretat tăcerea sa ca pe un răspuns subtil, dar puternic. Știau că în spatele acelei calme se ascundea un univers emoțional pe care doar câțiva îl puteau înțelege. Cei mai apropiați cuplului au comentat, cu rezerva lor caracteristică, că între ei a existat întotdeauna o legătură specială. Încă din primele zile de colaborare, privirile, tăcerile comune și râsul spontan au fost frecvente. Cadoul a fost doar o reflectare a acelei chimii incontestabile, o mică licărire care se vedea din culise. Pentru mulți, acest gest a fost o confirmare a faptului că ceea ce exista între ei depășea obișnuita camaraderie. Era ceva mai intim, mai real. Presa specializată a încercat să obțină declarații, dar ambii actori au rămas de neclintit în discreția lor. Nu au confirmat și nici nu au infirmat nimic, permițând magiei misterului să continue să crească. Unii jurnaliști, însă, au susținut că l-au văzut pe Halil Ibrahim zâmbind mai mult decât de obicei în zilele următoare. Și Slatirkoglu, fredonând o melodie în timp ce își răsfoia caietul în pauzele de înregistrare. Detalii mici, dar pline de simbolism pentru cei care știu să citească printre rânduri. Cadoul, dincolo de conținutul său fizic, reprezenta o punte între două suflete creative și sensibile. A fost o reamintire a faptului că, într-o lume plină de zgomot, există încă gesturi tăcute care pot atinge profund. Halil Ibrahim a demonstrat că grandilocvența nu este necesară pentru a ajunge la inima cuiva. Uneori e suficient să observi, să-ți amintești și să dăruiești dintr-un loc de autenticitate. Darul său pentru Slatirkoglu a fost un act de frumusețe emoționantă, o bijuterie de subtilitate într-un mediu adesea dominat de spectacol. Pe măsură ce zilele treceau, atenția presei nu s-a diminuat. Fanii au început să trimită scrisori și mesaje cerând să facă un serial împreună, un nou proiect care să-i reunească pe ecran. Alții, mai visători, au cerut o confirmare romantică. Totuși, atât Halil Ibrahim, cât și Slatirkoglu păreau să fi găsit în tăcere o modalitate de a proteja orice se crea între ei. Și acea decizie, departe de a fi dezamăgitoare, i-a făcut pe fani să îi respecte și mai mult. În vremuri când totul este expus, a păstra ceva pentru tine este un act de dulce rebeliune. Pe scurt, cadoul surpriză al lui Halil Ibrahim pentru Slatirkoglu a fost mult mai mult decât un gest romantic. A fost o declarație implicită de sentimente, o dovadă de respect, admirație și, poate, iubire în forma sa cea mai pură. A fost, de asemenea, o reamintire a faptului că adevăratele conexiuni nu au nevoie de publicitate pentru a exista. Și, deși timpul va spune ce cale vor urma, cert este că acest prezent a lăsat deja o amprentă de neșters asupra istoriei comune a două suflete care, pentru o clipă, s-au regăsit în perfectă armonie. Pascali.